Hei! Bună tuturor! Sunt Claudia Niță și bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vreau să vă spun care ar fi acele 5 lucruri pe care trebuie să le știți înainte să mergeți la un make-up artist. Primul lucru și cel mai important ar fi să vă regăsiți cu stilul acelui make-up artist, adică atunci când mergi la un make-up artist trebuie să faci un research, să cauți poze pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube, unde puteți voi să vă uitați dacă vă regăsiți sau nu în stilul lui. Pentru că, de ce spun asta? De exemplu, poate un make-up artist să macheze prea strident pentru voi, poate un make-up artist să macheze prea natural pentru voi. Cred că este primul lucru și cel mai important să te regăsești cu stilul lui, cu un stil mai clasic, cu un stil mai extravagant, cu un stil mai soft și așa mai departe, pentru că nu toți suntem la fel. Și de asta este bine ca voi, înainte să luați decizia de a merge la machiaj, să faceți un research și să vedeți cu care vă potriviți mai bine. Nu mergeți la un make-up artist doar că este super mega renumit, dar nu vă regăsiți în stilul lui. Sau poate vă plac machiajele acelui make-up artist, dar nu le-ați vedea pe voi acele machiaje, că sunteți cu totul și cu totul alt stil. Al doilea lucru, să spunem că v-ați decis până la urmă la ce make-up artist vreți să mergeți, că v-ați regăsit cu stilul acelui make-up artist. În primul rând trebuie făcută o programare din timp, ca să-ți alegi ora preferată, pentru că se poate ca să fii domnișoară de onoare sau să fii mama soacră sau să fii mireasă și așa mai departe. Trebuie să îți alegi o anumită oră, pentru că un make-up artist nu are 4 mâini ca să poată să lucreze la 2 persoane odată. Și este bine să-ți faci programarea din timp. Ca și exemplu, pe mine m-au întrebat fete dacă fac programări pentru anul 2018. Ei, chiar pentru 2018 încă nu fac. Programările pentru anul 2018 am să le fac din luna decembrie. Da, să nu vă mirați dacă cineva vă spune că nu are loc, de exemplu, suntem în luna iulie și îți faci programarea pentru luna august. Să nu vă mirați dacă persoana respectivă vă spune că nu mai are loc deloc, nu mai are loc de nicio culoare sau că nu are loc la ora la care dorești să mergi la make-up. Da, deci asta este al doilea lucru cel mai important, să-ți faci programare din timp. Al treilea lucru cel mai important pe care trebuie să-l știi înainte să îți faci programare la make-up artist pe care l-ai ales este că majoritatea make-up artiștilor cer avans înainte, inclusiv eu. De ce se cere avans înainte și de ce se procedează așa? Pentru că este o singură zi pe săptămână în care majoritatea oamenilor își dorește să meargă la machiaj, iar acel avans îți rezervă locul și îți dă o siguranță și ție și nouă ca și make-up artist și nu trebuie să vă simțiți jignite, nu trebuie să vă supărați sau nu trebuie să vă simțiți într-un niciun alt fel dacă un make-up artist vă cere un avans. Trebuie să știți acest lucru, că în ziua de astăzi, din experiențele noastre pe care le-am avut și mă refer și în numele colegilor mei, am trecut prin multe și poate că am stat câteodată ca proști așa și ne uitam, e ora 10, păi hai să vedem cine trebuia să vină, păi trebuia să vină Vasilica. Păi Vasilica nu mai vine, că de ce? Păi nici măcar nu mă sunați să-mi spună că nu mai vine. Mi se pare urât și mi se pare de prost gust. Și atunci, noi trebuie să avem o rezervă ca și make-up artist, dacă în cazul în care nu mai ajungi sau te-ai răzgândit sau eu știu, se poate întâmpla orice, noi trebuie să avem o rezervă și trebuie să ne acoperim acea oră, jumătate, 2 ore sau cât timp ne-am rezervat pentru clienta respectivă, trebuie să o acoperim cumva, pentru că acesta este jobul nostru. Cum alte persoane își câștigă existența mergând la birou, sunt șoferi, sunt taximetriști și așa mai departe, noi suntem make-up artiști și la fel și noi avem facturi de plătit, telefon de plătit. Vă rog din suflet să vă respectați programările, asta în primul rând, și în al doilea rând să nu vă supărați dacă vă cere un make-up artist un avans. Ok, al patrulea lucru care este super important este că atunci, după ce ați trecut prin acești pași pe care vi-am spus înainte, să vă exfoliați cu o zi înainte foarte bine tenul, adică să nu existe piele moartă pe față, chiar dacă nu sunteți mireasă, chiar dacă nu sunteți un personaj foarte important la acea nuntă, sunteți un simplu invitat. Toată lumea îmi spune, sau majoritatea clientelor îmi spun că vai, dar îmi rezistă machiajul, îmi rezistă fondul de ten pe față. Fondul de ten este de fapt ca și o cremă, nu, care se duce imediat dacă stai cu mâna pe față, te freci la ochi, nu știu, te freci la nas, transpiri, te pupi cu 100.000 de oameni, normal că se duce.
dar se duce și mai repede dacă voi nu aveți acea exfoliere făcută la față, pentru că se descoamează pielea de pe față, este piele moartă și cade. Și automat când ea cade și se descoamează și se vede așa pe față ca și cum ar fi cakey, este din cauza că nu v-ați exfoliat tenul. Și așa că o să vă bat la cap de fiecare dată când am ocazia să vă exfoliați tenul, măcar o dată sau de 2 ori pe săptămână. Al 5-lea punct, care ar fi trebuit să-l pun, cred că pe locul 0 înainte de 1, care este și el important, comunicarea. Comunicarea între client și artist. Pentru că fiecare client are anumite limite și la fel vorbesc tot din experiența mea. Am avut o clientă care mi-a cerut un smokey eyes negru, intens, pentru că ea așa se machează în mod normal și atunci, clienta mi-a cerut negru, se fac smokey eyes negru. Și am spus, ok, eu ți-l fac, dar să ții cont că este un machiaj destul de intens și s-ar putea să nu-ți placă, pentru că năsprește trăsăturile și așa mai departe. Nu, pentru că pe ea așa o cunoaște lumea și așa și-a dorit să se macheze. Ok, așa am făcut-o. La sfârșit să-mi spună, știi, totuși e prea intens. Da, e lucru care ți l-am spus mai devreme, adică nu e ceva nou, ți-am spus că machiajul este foarte intens. De asta este foarte bine să comunicați. Artistul respectiv poate să aibă o anumită limită la intensitate. Voi puteți să aveți alte limite la intensitate. De asta este bine să veniți cu o poză, dar nu cu o poză, gata, așa vreau machiajul. Ca și în poza asta, nu există. Pentru că fiecare are altă formă a feței, are alt stil, are așa mai departe. Nu pot să știu eu ce tehnică a folosit artistul din machiajul care este făcut în poza respectivă, ce culori, ce palete, pentru că fiecare e diferit, nu avem de unde să știm, logic, nu? Dar e bine să comunicați, să-i spuneți, uite, mie mi-ar plăcea să nu folosești culoarea albastră sau culoarea galbenă sau roz sau nu-mi place aia și așa, măcar spuneți ce nu vă place și atunci artistul respectiv știe ce să nu vă facă. Da, acestea ar fi acele 5 lucruri pe care voi ar trebui să le știți înainte să mergeți la machiaj. Eu sper că v-am fost de folos cu aceste mici sfaturi. Dacă v-am fost de folos, dați-mi un like și dacă v-a plăcut, dați-mi un like la acest video. Poate că unele dintre voi le știți pe toate, poate că știți doar parte din ele, poate că nu știți niciuna și m-am gândit să vă spun acest lucru. Sunt lucruri pe care eu le-am observat în decursul acestor ani, cu experiența mea și sunt lucruri la care ar trebui să le dați importanță și cel mai mult ar trebui să dați importanță la stilul make-up artistului. De asta l-am și pus pe locul 1, pentru că stilul unui make-up artist este foarte important în realizarea machiajului vostru, pentru că s-ar putea să nu fiți pe aceeași lungime de undă cu artistul. Adică este foarte posibil ca machiajul să fie foarte frumos realizat, să fie curat, să fie foarte frumos, dar să nu vă regăsiți voi pe voi în acel machiaj și ar fi păcat, în primul rând pentru că dați niște bani ca artistul respectiv să vă facă acel lucru. Pentru voi, în primul rând, este trist, dar în același timp este și pentru noi trist, pentru că noi ne dorim ca, clienții noștri să plece mulțumiți de la noi de pe scaun, să se regăsească cu acel machiaj și așa mai departe. De asta este importantă comunicarea între voi ca și clienți și noi ca și artiști. Aici mă refer și la păr și la make-up. În rest, ce pot să vă spun? Ne revedem data viitoare cu un nou clip. Ciao!